Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna septembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru voi. Mesajele bonus. Responsabilitate. Wow, începem în forță. Înainte era la Capricorn despre responsabilitate, acum e la voi. Coerență, foarte tare. Și pace. Wow. La capătul cărților avem un subiect neîncheiat aici, o problemă neterminată. Are legătură probabil cu cineva, sau are legătură pe plan amoros, să zicem, pe plan sentimental. Din punct de vedere sentimental, nu ai terminat ceva. Ori nu s-a terminat o poveste între tine și cineva, ori nu v-ați clarificat niște lucruri între voi doi, în cazul în care vorbim despre parteneri de viață sau, mă rog, un cuplu. Aici vi se cere, dragii mei, să terminați acea poveste. Nu poveste să terminați ca să vă despărțiți, nu despre asta e vorba, să încheiați sau, mă rog, să ajungeți la un numitor comun, la o concluzie în ceea ce privește acea relație sau, dacă nu, poate fi, bineînțeles, un job, un contract, un șef, ceva de genul, da? Tot ce are legătură cu asocieri și așa mai departe, din punct de vedere financiar. Însă, aici vorbim despre, este momentul să închei, să ajungi la un consens, la o concluzie în legătură cu această poveste. Ți se cere responsabilitate și coerență, pentru că altfel nu reușești să faci pace sau nu reușești să aduci pacea în viața ta sau în relația ta sau unde o fi, că ai tu nevoie să ajungi la o concluzie, da? Dragii mei, până la urmă și la coadă, fiecare dintre noi suntem responsabili de ceea ce trăim. Dacă nu suntem coerenți și conștienți cu ceea ce vedem, da? Pentru că, practic, noi putem să ne asumăm responsabilitatea pentru ceea ce vedem, nu pentru ceea ce credem, da? Una e ce văd și alta e ce cred. Așadar, când ni se cere coerență și responsabilitate, este foarte clar că trebuie să conștientizăm că ceea ce vedem este ceea ce este. Pentru tine aici e ca și cum nu înțeleg de ce. De ce nu reușesc X, Y, Z? De ce nu ajung la o concluzie? De ce nu, da? Poate fi din cauza faptului că în capul tău de fapt este o altă poveste față de ceea ce este în realitate? Întreabă-te, eu nu am de unde să știu. Da, te întreb eu așa. Pentru că aici este vorba despre această persoană își aruncă costumul lui Superman la gunoi. Cine este Superman? Un supererou. Da? Este o persoană care salvează. Tu faci pe salvatorul, de exemplu, ai făcut pe salvatorul sau ai vrut să salvezi ceva, n-ai reușit și acum e ca și cum nu înțeleg de ce când eu am vrut numai bine, am vrut să fac numai bine, nu înțeleg de ce, da? A rămas aici un semn de întrebare în capul tău. Privește, pur și simplu, ce vezi și fii coerent. Privește ce vezi, auzi, Doamne ferește, ce fel îmi ies. Privește cu adevărat ce se întâmplă în viața ta. Și asumă-ți. Ok, eu am vrut să fie bine, am vrut să fie liniște, am vrut să fie pace, am vrut să fie... Am încercat, am luptat, am făcut, am dres, n-am reușit. Nu trebuie să stau aici cu semnul întrebării în capul meu de ce. Este ceea ce este. Fii în pace. E ca și cum rămâi împăcat cu gândul că tu ai încercat să faci tot ce ai putut. Restul e doar... Restul sunt doar vorbe, da? Wow! Hai să vedem mai departe.
Problemele din viața noastră, îmi vine un alt mesaj, nu știu pentru cine este, problemele din viața noastră nu se vor termina până când noi, până când nu ne, până când noi nu vrem să le terminăm. Când vrem să le terminăm, ne asumăm responsabilitatea, suntem coerenți și trăim împăcați cu noi înșine. Da? Și închei povestea. Nu mai stau să o lălăi, nu mai stau să caut nod în papură, nu mai stau să mă îmbăt cu apă rece. Cam asta este ideea. Da. Hai să mai amestec o dată. Și avem pajul de monede. Când viața îți dă lămâi, fă o limonadă cu ele. Dragii mei, fraza asta este foarte faimoasă. În momentul când dăm de greu, e cel mai bine să luăm acele probleme și să facem ceva cu ele, nu să stăm așa, da? Nu să stăm cu DC-uri în cap. Nu. Am o problemă. Trebuie să fac ceva cu ea. Nu să o las să se acumuleze, de exemplu. Pentru că aici eu sunt responsabil în legătură cu problemele care intervin în viața mea. Toți avem probleme, stați liniștiți, nu doar voi, da? Fiecare dintre noi le avem pe ale noastre. Însă, când aleg să stau doar în DC-uri și nu mi-asum responsabilitatea să fac ceva cu problemele alea, atunci, na, despre cine e vorba. 3 de spade, foarte tare. Acest mesaj a ieșit și la Scorpion. Nu știu dacă aveți de-a face cu un Scorpion. E bine să plângi, spune 3-ul de spade. Aici avem o persoană care plânge. E foarte tristă. Iese din librărie cu o carte în mână și plânge. Ori pentru că lucrurile nu sunt așa cum ea își dorește, ori pentru că povestea pe care a citit-o în această carte a avut un final nefericit. Nu știu, nu contează. Care e motivul? E ok că plânge. Pentru că prin plâns facem catarsis și prin plâns ne descărcăm. Descarcă-te. Însă mie vine să spun descarcă-te cu coerență. Nu te descărca pur și simplu să plângi acum și mâine plângi din nou și poimine plângi din nou pentru că nu-i găsești un sens acelei dureri. Nu, caută să-i găsești sens. Plângi cu coerență, îmi vine să spun. Pentru a te elibera, nu pentru a mai rămâne încă în acea poveste. Șapte de monede. Hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. Dragii mei, voi aveți ceva în viața voastră. Ceva bun, pentru că aici s-a așezat sub acest card al păcii, al liniștii, al împăcării. Da? M-am împăcat cu mine însumi sau sunt împăcat cu mine însumi. Fă ceva, udă această energie. Udo, fă ceva cu ea. Și vei vedea cum din ce în ce te vei simți mult mai bine cu tine, vine să spun. Concentrează-te pe pace, liniște și nu mai încerca să salvezi pe nimeni în cazul în care vorbim despre genul ăsta de vărsători. Pur și simplu rezolvă-ți problemele tale care țin de tine, strict de tine, personal, sau în relație cu acea persoană în cazul în care vorbim despre relații. Nu doar stați și nu stați fără să luați taurul de coarne. Aveți nevoie să ajungeți la o soluție. Aici e nevoie de o soluție. Nu mai e nevoie de DC-uri. La capătul cărților avem diavolul. Wow! Aici mesajul este următorul. Fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Poate că ești înconjurat de persoane care mai rău te consumă decât să te hrănească într-un fel sau altul, da? Tu știi. Ești înconjurat de persoane cărora tu le dai mult și ei te ignoră?
Sau ești înconjurat de persoane cărora tu le spui ceva și le intră pe ureche și le iese pe altă ureche, ca și cum nu te aud, nu te văd, nu te... Despre asta e vorba. Care e responsabilitatea ta în acest gen de relații? Să rămâi așa mic și ignorant sau să accepti persoanele astea? Diavolul poate veni cu orice, după cum spun eu mereu în tarot. Diavolul aduce, nu știu, poate fi vorba despre o relație toxică, poate fi vorba despre o relație de posesivitate, gelozie, control, atașamente emoționale, pot fi anumite adicții, poate fi vorba despre foarte multe lucruri, poate fi violență, da, ce să zic, nu știu, sunt multe de spus cu diavolul, fiecare cu povestea lui. Însă aici are legătură cu asta. Cât de mult te consumă relația pe care o ai sau relațiile cu anumite persoane. Poate fi inclusiv o relație de prietenie, insist, nu vorbim doar neapărat despre iubire, poate fi de prietenie, poate fi la locul de muncă cu colegii, orice fel de relație, da. Ți se spune să fii foarte atent la cei care iau mai mult decât dau. Te storc de energie, da? Da. Foarte interesant. Lasă-ți prietenii să te ajute, spune acest oracol al îngerilor. Lasă-ți fostul să plece din viața ta, din capul tău și iubire sinceră, wow, și căsnicie, dragii mei. Pentru cei care aveți o relație, voi sunteți lângă o persoană unde există iubire cu adevărat. Această persoană vă iubește, această persoană își dorește această relație, își dorește această căsnicie, își dorește ca relația voastră să ajungă la o căsnicie în cazul în care nu sunteți căsătoriți, da? Chiar dacă sunteți într-o relație. Ideea este aici că există o problemă cu fostul unuia dintre voi, că e vorba despre fostul tău, că e vorba despre fostul ei. Aici încă mai există, da? Încă mai există o ceață. Faptul că ți se spune lasă-ți prietenii să te ajute, nu neapărat e vorba despre orice, atenție, nu e vorba despre orice tip de prieteni. Atenție vărsători, pentru că voi aveți foarte mulți prieteni, însă nu toată lumea e prietenă. Prietenie cu adevărat înseamnă, bine, din punctul meu de vedere, bineînțeles, acum eu respect părerea fiecăruia dintre noi, însă din punctul meu de vedere prieten este ăla care, într-adevăr, nu auzi nimic din gura lui în momentul în care plângi pe umărul lui și va face orice îi stă în putere să te susțină. Nu neapărat să te ridice de la pământ, dar să te susțină să nu cazi mai mult. Pentru mine, ăla este adevăratul prieten. Da? Este vorba despre a te lăsa ajutat. Ajutat de alte persoane care îți pot da un sfat coerent, de ce nu? Pentru că tu ai nevoie să fii coerent aici. Te poți lăsa ajutat de persoane care îți spun că este doar responsabilitatea ta să fii fericit lângă această persoană care pare că te iubește, da? Vorbim aici despre iubire sinceră între voi doi, însă are legătură cu lasă-ți fostul să iasă din viața ta, fostul tău sau fostul celelalte persoane. Trebuie să dispară imaginea sau prezența sau energia celelalte persoane, da? Trebuie să iei taurul de coarne. În cazul în care există această variantă, atenție, responsabilizați-vă pentru relația pe care o aveți și căutați să vedeți ce aveți cu adevărat sau cum vă simțiți în prezența persoanei actuale din viața voastră. Pentru că vă iubește cu adevărat sau, cel puțin există cu adevărat, există iubire cu adevărat între voi doi. De ce nu terminați odată? De ce să luați taurul de coarne, să terminați toată povestea cu fostul sau fosta? Hrănește ceea ce ai. Hrănește această relație, îmi vine să zic.
și vei vedea cum va crește și se va așeza liniștea și pacea în relația voastră. Foarte tare. Pentru cei singuri, eu nu știu dacă unii dintre voi sunteți mai aici, ori ați cunoscut pe cineva care deja este într-o altă relație, da, e căsătorită respectiva persoană. Voi suferiți din cauza că nu... E ca și cum iubiți această persoană sau vă doriți să fiți cu ea. Însă, cealaltă persoană pare că nu e pregătită să își lase, da, nu știu, dacă să-și lase sau nu căsnicia. E vorba aici despre a te întreba cât de bine te simți tu în acest context. Fii coerent. Ori persoana asta te ține cu vorba de mult timp că o să divorțeze sau o să se despartă sau, na, chestii de genul. Ori tu, practic, doar suferi și nu îți asumi faptul că într-un fel sau altul te-ai băgat conștient în relația asta, știind că cealaltă persoană iese într-o altă relație. Ideea este că tu va trebui să iei decizii. Dacă pur și simplu te-ai obișnuit să fii cea de-a treia roată la căruță într-un fel sau altul, e mare păcat pentru tine să nu conștientizezi sau să nu, cum zice aici acest card, să nu fii coerent și responsabil în ceea ce te privește. Pentru că, așa cum am mai spus și la alte zodii care am văzut chestii de genul ăsta, nu e ok să fii masochist. Și aici pare că sunteți masochiști. Cu voi înșivă, da? E ca și cum nu vă pasă de voi. Voi încercați să vă faceți că nu vedeți cât de mult suferiți din cauza faptului că cealaltă persoană nu-și asumă ceea ce promite. Și când cineva nu-și asumă ceea ce promite, responsabilitatea a cui este? A mea, să văd. Pentru că eu sunt cel care suferă, da? De la început am simțit să spun, uite-te și vezi care este realitatea. Aici cel care trebuie să se salveze ești tu. Da. Nu uita ce am spus la acel mesaj al diavolului, da? Fii atent sau fii precaut cu cel care ia mai mult decât dă. Tu știi. Nu are cum să fie pentru multă lume această etalare, însă, na. Sper să nu fie totuși pentru mulți dintre voi. Mai departe. Avem cheia. Închide, deschide. Cheia e la tine, dragul meu vărsător. Nu-i la mine, nu-i la vecinul, e la tine. Triunghiul, iată triunghiul. Decizie sau indecizie. Cât mai vrei să stai așa, să nu știi ce să faci. E momentul să iei decizie. E momentul să... Cheia e la tine, fă ceva cu ea. Ori închizi, ori deschizi. Da. Și avem soția sau logodnica. Vorbim despre compromis. Aceste carduri au de-a face cu partenerul de viață sau, mă rog, cu un partener. Cheia e la tine să iei decizia ce vrei să faci în legătură cu această persoană. Da.
La capătul cărților avem perla. Vorbim despre ceva ascuns aici. Ori această persoană ți ascunde ceva, ori aici e vorba despre acel fost, da? Fost partener, fostă parteneră, fostă energie dintre voi dacă sunteți într-o relație. Tu ești cel care decide când se eliberează în totalitate de fosta, pentru că asta este probabil ceea ce este ocult încă între voi, ascuns. Dacă tu încă mai ai sentimente ascunse sau, mă rog, cel care știe că se regăsește în această variantă, cel care are sentimente ascunse pentru fostul partener, nu-ți rămâne altceva decât tu să te hotărăști odată. Da, domne, să recunoști, da, domne, am sentimente, încă mai am sentimente. Fii odată pentru totdeauna, asumă-ți și spune, da, mai am sentimente față de fostul, trebuie să fac ceva. Și decizi. Închizi capitolul cu partenerul tău și îți vezi de treaba ta. Deci aici explicațiile pot fi multiple. Dar na, ce să zic. Mie mi se pare că ceea ce ți se spune aici este să hrănești ceea ce ai în momentul de față, pentru că este iubire sinceră. Dar na, acum responsabilitatea este a ta, tu hotărăști ce vrei să faci, însă nu uita să fii foarte atent cine te golește de energie și cine te umple. Protestează, ți se spune aici. Trebuie neapărat să faci ceva. Omoară-ți dragonii din capul tău. Aici sunt multe iluzii, poate pentru unii dintre voi. Poate sunt multe frici, poate sunt... Atenție dacă sunt iluzii, dragii mei, iluziile față de fostul partener. De-aia spun, această etalare se bazează pe realitate. Care e realitatea, de fapt, pe care tu o trăiești? Care este? Fă ceva. Nu trezește, ridică-te, am vrut să zic, ridică-te și protestează. Nu-mi convine, nu știu, aia în relația mea. Hai să vedem ce facem, cum, da? Mergem, cerem ajutor, de ce nu? Lasă-ți prietenii să te ajute, spune aici. Nu neapărat e vorba de prieteni. Dacă nu puteți, mergeți la terapie, faceți ceva. Trebuie să dispară fricile, trebuie să dispară iluziile, trebuie să dispară fostul, trebuie să dispară incoerența, trebuie să dispară suferința din viața ta. Tu decizi. Și avem cardul cu mesajul grădina, în primul rând, și următorul submesaj este: din acest lucru va răsări ceva minunat sau frumos. Dragii mei, toată această coloană, pentru că eu le-am așezate pe coloane, da? Se vede. Cât de cât se vede, nu se vede tot. Toată această coloană ne vorbește despre... Ne vorbește despre același lucru într-un fel sau altul. În primul rând ne vorbește despre pace, liniște, împăcare sufletească. Ne vorbește despre a hrăni ceea ce ai deja, ca să vezi, pentru că în timp vei vedea cum va crește încet, încet. Vorbim despre iubire sinceră, vorbim despre compromis și vorbim despre ceva frumos va ieși de aici. Însă e nevoie să facem niște eforturi. Șaptele de monede este cartea investițiilor, este cartea, da, de aia spune să hrănești ceea ce ai. Udă planta care o ai. Care e planta care o ai? Asta, de iubire sinceră. Tu ai pe cineva în viața ta care cu adevărat te iubește. Însă pare că nu dai atât de mult, da, din partea ta nu există coerență. Aici e ceva ce tu nu ai terminat. Poate n-ai terminat cu un fost partener în totalitate,
încă mai există fantoma fostului partener în capul tău, dar n-are nimeni, nimeni nu poate să-ți rezolve problema decât tu. Aici vorbim la capătul cărților, eliberează-te de vinovăție, wow! Da, dragii mei, nu știu ce înseamnă mesajul ăsta pentru fiecare dintre voi, nu știu de ce există vinovăție, în legătură cu ce, poate în legătură cu ceea ce tu ai făcut, că ai făcut mult prea mult, poate că în legătură cu dorința de a, da, acea energie de salvator, care nu e ok, nu trebuie să te învinovățești. Pur și simplu trebuie să conștientizezi și să fii coerent de acum înainte să nu mai faci. Cam asta e. Alte tipuri de vinovății, poate cei care sunteți într-un triunghi amoros vă simțiți vinovați că, nu știu, stați și suferiți după cineva care vă ține cu vorba că o să se despartă și o să fie cu voi. Poate fi vorba despre multe, însă aici, dacă tu te ridici în picioare și protestezi și nu mai accepti anumite lucruri și distrugi într-un fel sau altul toate, sau treci peste, da? Ești viteaz așa în față, pentru că aici e vorba despre a-i omorâ pe toți, aici nu e a omorâ fizic, ci a-ți omorâ frânele, fricile, nu știu, habar n-am tot ce ne ține pe loc, da? Aici e vorba despre asta. Până nu te ridici în picioare să iei tu sabia în mână și să zici eu vreau să iasă ceva frumos de aici și mă implic și mă responsabilizez și sunt coerent fără să mă simt vinovat, da? Atunci probabil că într-adevăr situația într-un fel sau altul se va rezolva. Foarte tare intonarea voastră, nu mai am altceva. O pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.